Cartea denumită Tristețea corespunde semnelor zodiacale Balanță și Capricorn și este influențată de planetele Venus și Saturn. Cartea Simbolon Tristețea vorbește despre forțele destinului, a separării, a dolului. Tristețea ne însoțește probabil mai mult decât ne-am dori, dar așa stau lucrurile. Din când în când ne agresează și trebuie să o acceptăm. Dar ca să o acceptăm, este important să învățăm să o recunoaștem, pentru că de multe ori sentimentele se maschează reciproc și ne umplu de confuzie. De multe ori, în loc să recunoaștem adevărata noastră tristețe, manifestăm furie, apatie sau depresie. Recunoașterea sentimentului pe care îl trăim este primul pas, dar acesta este urmat de altul, la fel de necesar, pași adânciți în originea tristeții. Uneori crezi că ești trist pentru ceva, dar realitatea este că ai ratat concentrarea atenției tale și tristețea vine de altundeva. Această carte, de obicei, ne vorbește despre tristețea trăită de singurătate, dar știm deja că una este să fii singur și cu totul alta să te simți singur. Analizați diferența și obțineți soluția pentru a vă elibera de tristețe. Uneori, tu însuți provoci o stare de singurătate inutilă și trebuie să o descoperi. Când sentimentul de tristețe și dezolare este cauzat de o relație personală, dragoste sau prietenie, trebuie să ne adâncim în două fapte importante. Unul este că cealaltă persoană ne lasă în pace, pentru că ea hotărăște așa, cealaltă persoană sau destinul. Cineva însuși trăiește acea tristețe din cauza propriei nemulțumiri sau din cauza unui exces de cerere către celălalt, care ar putea fi descris ca dependență puternică. La fel și lucrurile. Nu de puține ori tristețea este generată de unul singur pentru a nu permite libertatea celuilalt. Și în acele cazuri este clar cine poartă responsabilitatea unei stări de spirit atât de neapetisantă.